Absolut. Și am legat implanturile de dinți în această seară, dragii noștri, și veți vedea în curând, o să-i legăm și de starea de spirit, pentru că dintotdeauna, dintre contradicțiile sau contraindicațiile de bază ale implanturilor dentare se află scrâșnitul din dinți, bruxismul. Un bruxoman nu este niciodată indicat pentru implanturi sau, hai să zicem așa, pentru că eu sunt omul cel mai super optimist de pe planetă și dintotdeauna am spus never say never, deci niciodată să spui niciodată. Eu zic, nu există contraindicații absolute, ci există doar contraindicații relative și așa fel încât indicația pentru implanturi aș pune-o și deseori în clinică chiar așa facem, o punem în așteptare puțin până când problema scrâșnitului din dinți e rezolvată. De ce credeți că... Ce bine ar fi niște întrebări din public acum. Da, știi cât de tare îmi doresc să ne sune telespectatorii, să ne întrebe, să ne asalteze, să nu avem timp să ajungem la anxietate. Așa. De ce oare implanturile nu s-ar potrivi cu scrâșnitul din dinți? Pentru că, zice cartea, scrâșnitul din dinți declanșează foarte multe parafuncții. În momentul când închidem cele două arcade, să presupunem mâna mea este arcada maxilară și ea se închide peste arcada mandibulară, forțele dezvoltate între ele nu sunt numai forțe verticale, deci nu numai închidem și incizăm, deci închidem din acest dinți și tăiem alimentele și le sfărâmăm cu măselele, ci forțele declanșate sunt și forțe paraxiale, pentru că închiderea gurii noastre nu este du-te vino încoace, du-te vino atât, ci noi în procesul de masticație învârtim acest os, învârtim în jurul condilul mandibulei, îl învârtim în jurul axului articular și atunci mișcarea este foarte, foarte complexă și prin descompunerea acestor forțe se nasc și forțe paraxiale. Ce înseamnă forțe paraxiale? Cele care nu vin direct una în contact cu cealaltă, ci sunt ușor lateral. Și atunci dinții sunt structurați astfel încât să reziste acestor forțe, dar ce să vezi, implanturile nu. De aceea se știe, cartea spune și teoria o spune și practica o confirmă deseori că pacienții care scrâșnesc din dinți nu rezistă cu implanturi în gură, ci ei se reîntorc dacă această parafuncție, dacă acest obicei vicios nu este tratat, ei se întorc deseori după câțiva ani cu implanturile în mână.